meu de vedere, cea mai reușit a fost Valencia și Portovenere, că s-a și umblat, s-a văzut. Da, așa e. După aia urmează Genoa și pe ultimul loc, a zice Barcelona? Da, așa zice. Pentru că eu știu ce e la Barcelona și mi se pare că e o chestie absolut. Oh, cred că am prins exact semnul de... Ba nu, le-au ratat. Foarte frumos. Da, da, da. Priveliștea asta mai văzut și de sus. Asta puțin, că am o idee și mai bună. O să trec acolo lângă dumneavoastră? Da? O să stau eu acolo să trag fotografii și să vă fac. Nu puteți să puneți și ăla acolo, sigur. Cel mai bine. Și în felul ăsta toată lumea e mulțumită. Domnul Lungu zice și dânsul ăla mai trece, ce să-i fac eu acum? Că și doamna tot așa e supărată pe mine că n-a cumpărat. Ce să fac eu acum dacă asta se înregistră? Că n-a cumpărat. N-a cumpărat. Regulile sunt astea ale oamenilor ăsta. E un compromis. Să vedeți că am programe numai în septembrie și octombrie. Acum am Statele Unite, Canada, nu știu dacă mai plec. Am aici am Alfi, am puteți să vă uitați dacă Nu, doriți. că am rău de mașină. Trebuie să mă concentrez la Seara târziu Foarte bine. la piscină. Noi ne-am apucat 12. Aici o să fie frumos pe dreapta. Imediat. Să mai trecem de zona asta, că aici nu avem. Aici avem un interes comun, că amândoi vreți să fotografiem. Da. S-au filmat? Eu filmez, da. De nevastă mea se uită soacră mea, care e mare călătoare, dar numai din fotografii, că săraca nu mai permite vârsta și atunci... Da, vă pun bine cu soacra, sigur. Da, că aici, până să fac eu fotografia trecută, trebuie să prins momentul. Că nu e pădure și am impresia că s-a dus naibii momentul ăla. Nabele. Puteau să taie și ăștia copaci ăștia, dar se poate așa ceva. Ce mai aveți anul acesta? Mai am Statele Unite, Canada, mai am un grup de români în primul rând când mă întorc în țară, în România 5 zile. Pe un traseu de ăsta fantezist, așa până în Denver și înapoi. După aia în Statele Unite, Canada, am Alfi, la jumătatea lunii octombrie și la sfârșitul lunii Malta. Și după aia nu mai știu ce mai am. La sfârșitul de octombrie aveți Malta? Da. Vă interesează? Păi ar trebui să... Păi vă avem spun. numărul dumneavoastră de telefon să vă Dacă îmi dați mail, eu vă trimit și programul ca să studiați mai bine decât să vorbim. De una e să vorbim, alta e să studiați. Adică vă trimit programele să vedeți ce fac concret. Dar noi cam trebuie să ne pliem după vacanța copilului. De asta întrebam în ce perioade mai aveți. Păi vă spun exact perioada. Eu sper că nu. Eu chiar sper. Aici va fi momentul, acum. Și online să știți că ei chiar au făcut. Depinde acum de copii. Da, Depinde de copii. Depinde de copii cât sunt de serioși.
Vă spun exact perioada când sosim ca să știți. Și după aceea, dacă o să vă intereseze, vă trimit și programul. Păi eu o să vă las adresa de e-mail ca să ne transmiteți. Când ajung acasă, Da, da, da. evident că nu e vorba de croaziere, că sunt probleme clasice. Da. Nu, nu, nu. Ăștia n-au uși. La cum se extinde, nu? Băieții ăștia din Sălaș ziceau că n-au văzut în viața lor urși, dar acum au apărut și în Sălaș, că s-au tot dus dacă nu au mai avut teritoriu. Deci știți, mai fiecare animal are nevoie de un teritoriu, dacă se mulțesc, migrează și... Migrează și eu unde găsesc ceva. Masculul ăla care e de afară. Care mascul, dacă îmi permiteți? E un mascul. Oriunde trebuie. Ah, masculul alfa. Care e... Le trage o labă la orice mai vineri și pleacă mă de aici, că... Dacă... Așa e. Și ăla mai tânăr se duce și căută în teritoriu mai departe. Dacă ar fi ca la Arad, ar fi bine. Că dacă ai o cămilă, că la asta ai două cămile, ți-ai două cămile. N-ai o cămilă. Păi dacă când eram mai tânăr și eram cu câte o turistă mai rătoasă prin Egipt sau pe nu știu, veneau ăștia la mine, how many camels, how many camels? Pe bune. Acum când aveți bani, nu mai treabă nimeni. Atunci. Dar nu duceam prostea nici atunci cu banii, da? Am avut întotdeauna de lucru, ca ghid. M-am avut, dar... De când eram tânăr, de când aveam 20 de ani pe vremea lui. Și atunci aveam bani, poate că nu era voie. Eu n-am vrea să respecta regulile cu strictețe niciodată. De principiul ăla, dacă respectă regulile, dar încălcări de câte ori se poate. Așa sunt general chis. Da. Păi da. Atunci dacă nu se respectă pe ăla, dacă nu se Nu? Păi dacă te nu mai dă reguli, ce ai făcut? Zicea că nu are care să... Cel mai bine ce-ai fost. Era viața frumoasă, aveam vorba aia, știți cum e. Și că ce bine era pe vremea de Ceaușescu, mă știi ce mă, cum Ceaușescu eram criminal, zice, da, dar aveam 20 de ani. Aoleu, te pomenești. Cine mai are minunile alea? Fermele de spări. A fost foarte frumos asta. Și aici vine minunea aia de fabrică de gazificare, să spunem, a gazului lichefiat. Da, da, păi miroșea și când am venit. Era și scurt.
Așa, acum. Nici mie. Cum doriți să vă dau? O bancnotă de 10 sau una de 5 monede? Cum doriți așa vă dau? Cam și așa și așa. Cum De doriți? 10, De 10 vă dau. Cam. Cazul în care MSC rămân niște bani. Îi luați înapoi. Cum nici De la mașină. de acolo, dau ei. Deci banii de la sfârșit se reglează de la mașină. Mașina aia vă dă înapoi banii în ultima zi. Până la ultimul ban. Mașina în care a spus banii vă dă și înapoi banii, automat. Deci dacă ai de dat, trebuie să dai. Dacă ai de dat, ai, dacă ai de luat ei. Depinde ce are de făcut fiecare. Dacă luăm și nu avem bani în card, e imediat În seara asta o să primim în cabină niște hârtiuțe cu privire la modul în care procedăm mâine. Dar oricum, bagajele trebuie puse în fața cabinei până la ora 1 noaptea, alea mari. Și cele mici le păstrați și ieșim cu ele de pe, da, de pe navă. Iar alea mari sunt încărcate, sunt puse de fapt lângă autocar, ca să le recunoaștem fiecare și le încarcă șoferul după aia. Și ne întâlnim la recepție. Și ne vom întâlni exact unde zic ei. Deci cred că la recepție, de obicei e la recepție, da? Recepție, da. Vedeți că scrie acolo. Vrem să ne reglăm. Păi ea se reglează, ar fi bine să reglați în seara asta conturile, că nu cred că mai consumați după o anumită oră. Asta pentru că dacă nu faceți acest lucru, după aia stăm mâine la coborâre. Autocarul de principiu, din câte am înțeles, dar nu era 100% sigur, cam pe la 9 va pleca. O să vedem ce scrie pe hârtia aia pe care o primim. Eticheta aia de la avion putem să o rupem, nu? Aia veche trebuie neapărat ruptă eticheta de avion, că altfel se creează confuzii. Totul. Mai- Nu o nu- lăsăm pe asta cu Niciuna. cabina? Punem una. Asta de MSC, nu o lăsăm. Asta de MSC? Unde o duc ei bagajul? Ei știu unde duc bagajul. Aia cu camera vreți să spuneți, Da. cu cabina? Da. Aia puteți să o lăsați. Dar eu oricum știu de unde le iau, că le iau din fața cabinei. Da, clar. Da, dacă vreți să o lăsați, lăsați, să fiți mai sigur. Și cardurile se lasă la recepție sau unde? La recepție se lasă în ultima zi, da. Și atunci verifică contul și spun mai de plătit, mai de luat, mai nu știu ce. Predai și card. Da, da, da. Uneori cardurile rămân la noi, să știți, nu întotdeauna se depinde de Da, brățările, probabil. brățările, sigur, astea sigur, brățările le iau 100%. Deci asta știu, am și întrebat. Cardurile uneori rămân la turiști, s-ar putea să rămână și acum. Dar brățările trebuie predate, smart watch-urile. So, as you see, we are coming back to La Spezia. The same road that we did in the morning is the only road that reaches Porto Venere. We should be able to be in La Spezia at the boat about lunchtime. So, other 25-30 minutes more or less. Da, aici nu ne putem plânge de durată, că durata se respectă la Porto Venere, asta e clar. Iar aici altceva nu prea mai avem de văzut. Dar de bine de rău a fost o vizită completă. Aici mai puțin cumpărături. E păcat însă de Genova și de Barcelona, e clar. Da, asta este. Nici o excursie nu ține o zi întreagă și nu te lăsa să mergi pe drum. La ce vă referiți? La? Acum, ajungem undeva pe la 1 fără un sfert, cred. 1 fără 20. Deși distanța pare mică, dar traficul e intens și până se mișcă ei prin oraș. Probabil că o să mai facem vreo 20-25 de minute. De aici, acolo. Da, depinde cum prinde traficul. La Spezia traficul e cum vedeți, ia uitați-vă în fața. Se lucrează. Aoleu, ce fotografie proastă am făcut-o, sper că...
Eu de obicei mă răsea autocarul acolo lângă baza navală și mergeam cu turiștii pe jos până la gară și din gară luam trenul până la cele 5 orașe, cele 5 sate. Mergeam cu trenul. De acolo coboram, vizitam. Deci, o zi întreagă, excursie de o zi la Cinque Terre. Dar erau alte vremuri, când te mișcai liber. Învățasem tururile alea de la ghizii locali, la Cinque Terre le făceam fără ghizi locali. Le învățasem pe alea, știam exact unde se duc, ce se le arăt turiștilor. Acum, experiența mea e nulă. Când va trece pandemie. Deci asta nu se ține. Deci asta a venit și tot și nu se Alpii Apuani se numesc. Alpii Apuani. Așa se numesc. Vedeți că sunt înalți. Apeninii sunt aia care coboară ca o coloană vertebrală de la nord la sud. Dar Alpii Apuani sunt cumva la stânga, așa un masiv muntos. Vedeți că e destul de... La stânga, cum privești harta, la stânga, spre vest. Care la converte așa spre Apenin, dar nu sunt. E un lanț muntos distinct de Apenin. Apeninii au caracteristici vulcanice. Alpii Apuani sunt mai degrabă de încrețire, știți, n-au sedimentari, au multe rocă metamorfică, calcare, n-au și, da, n-au și greții, da? Nu e rocă vulcanică în Alpii Apuani. Ca și în Alpii ăia din nord, de acolo, și ea sunt tot de încrețire. Nu sunt vulcani. Ba da, da. Acum nu știu dacă o fi la Taranto sau aici, dar există, sunt destule în ale pe aici. Și erau și la Genova, m-am uitat eu. Dar principala bază aici. We've done the card to go back on board. Să pregătim They're gonna cardul. check in you before getting on board. Peste săptămână. Deci să vă spun repede acum care sunt perioadele. Statele Unite, Canada, cred că nu vă interesează. Asta sunt 25 septembrie, 8 octombrie. De pe 10 de pe 13 pe 20 octombrie este Amalfi. Și de pe 23 pe 30 octombrie este Malta. Asta, aici ne-am mutat, dragă. Acum mai e un aspect cu Malta asta. Excursia e ok, am mai făcut-o. Dar agenția a ales un spor prin Frankfurt. Ceea ce înseamnă că se pierde o zi întreagă la sosire, o zi întreagă la așa. În schimb, se face în 6 zile Malta foarte bine. Numai că pierdeți 2 zile pe drum. Asta trebuie să vă spun de la început. Programul e ok, e la un preț interesant. O să vi-l trimit oricum dacă îmi dați mail. Da. Hai că vorbim, să cum și ajung la masă. L-am mai făcut programul ăla de vreo 2 sau 3 ori, nu mai știu. Am avut și ghizi locali buni pe Malta și am învățat mult de la ei. Te-am trezit până dimineața? Apropo, Malta asta se face, deci plecare garantată. Deci dacă chiar vreți să, nu trebuie să așteptați să înscrieți suficienți oameni, că sunt deja înscriși. Singura condiție e vaccinul, dar știu că l-aveți, așa că... Așa că dacă doriți, cu cea mai mare plăcere vă trimit programul. Da, mai vedem după aia. Agenția care face programul ăsta e agenția austriacă cu filiale în mai multe țări. Dar cu cea mai mare plăcere. Plecare din București, bineînțeles.
de bază care are două upgradări, excursiile opționale, că sunt și acolo opționale, și China, sau pachetul de excursii opționale plus China, care e un pachet mai interesant decât dacă l-ai cumpărat separat. Dar o să vedeți. V-am spus, singurul dezavantaj la programul ăla e faptul că stai vreo 5 sau 6 ore pe Frankfurt, și la ducere și la întoarcere, că așa au făcut ei programul, nu știu de ce, Sporul. Și-au făcut rezervarea Spor. Dar în rest, garantez că e foarte ok excursia. Gata.